Pregătește-te de față. Face dacă de bine. A, bă, ce-o spune, dar nu mai da la tu, merge, clar. Filmează aici, în bun. Bine, bine. Bine, mă. Așa, bine. Da, vezi ce face aici, să învârte aici. Bine, mă. Vino încoace, vino încoace. Hai ca să nu leacă, domnule. Dar nu s-a mai rotit. Bă, ce-o dă, ce-i place? Îi place firarea dracu de mașină.